ma lo so che hai vergogna di me. La porta è chiusa male tu, ti piacciono? Sono bei lo morbidi. specchio, il trucco, il cielo in su, e tra poco la sera uscirai, quelle sere non dormirò mai. E tanto tempo se ne va e non mi senti più bambina, si cresce in fretta la tua età, come me ne sono accorto prima. E tanto tempo se ne va, le sogni e le preoccupazioni, le calze avrei già preso già, il posto dei calzettoni. Va bene. Quelli erano buoni? Buoni? Non è più che normale, Sua sorella. ma una figlia è una cosa speciale. Il ragazzo magari ce l'hai, qualche volta hai già pianto con lui, la gonna un po' corta e poi malizia in certi gesti tuoi, e tra poco la sera uscirai, quelle sere non dormirò mai. Tanto tempo se ne va e non mi senti più bambina, si cresce fretta la tua età, come ne sono accorto prima. Ci mette a riso lei. E tanto tempo se ne va tra i sogni e le preoccupazioni, le calze arreda per i social, il posto del calzettone.
nostri ballerini, bravissima la nostra ballerina. Lo sa, cos'è serio questo? Ma che c'ha un fischietto? Ascoltați-mi spununii din una singură lumii, joacă omule și bea, băi, uită că lumea e rea, băi, joacă omule și cântă, că-i viață și-a-i scurtă, ia ca așa, băi! Oh, ci stanno gli indiani, ci stanno. Eccoli lì che arrivano, i Moicani, sei. Arriva, andare. Omule, trăiește odată, ți-a dat Dumnezeu o soartă și nu te pune cu ea, din bună să o faci mea, mă bat, aia măi, joacă omule și bea, măi, uite că... Azi e bravissimă, Sera! Omule, nu te opri, cât de greu viața fi, măi, nu lăsa vreo supărare sau vreau cât să te coboare. Joacă omule și bea, măi, uită că lumea e rea, băi, joacă omule și cântă, că ei viață și-a ei scurtă, zi așa, și așa, băi, bravissimi, eh? Omule, te cercă viața, dar nu-ți pierde speranța. Câte necazuri ar fi, vor veni și bucurii, măi, joacă omule și bea, măi, uită că lumea e rea, măi, joacă omule și cântă, că viața și-a e scurtă. Ascoltați-mi spununii din inima sigură lumii, joacă omule și bea.